Bun găsit, dragul meu Capricorn! Bine ai venit sau bine ai revenit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Eu sunt Meme și astăzi îți voi fi alături. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în semnul Capricornului. Haideți să vedem cu ce ne întâmpină energia lunii noiembrie și acest arhetip puternic și intens al Scorpionului. Profunzimea specifică, ce evenimente pot apărea și cum ne putem susține pentru bunul mers al lucrurilor. Pentru voi mesajul este acela al abundenței. Avem numărul 23, cifrele 2 și 3 separat, avem semnul săgetătorului și un talisman, ceva cu o vechime, aici ne susține, extragem abundența din ceva vechi, din valorile familiei. Avem și o lună nouă aici în ascendent, posibil să manifestăm în viața noastră abundența pe cale strămoșească cumva, tradițional. Vom vedea acum ce înseamnă asta. Pentru Capricorn, în iubire, avem cavalerul de monede, regele de monede și magicianul. Foarte frumos. Pe planul material, lumea, diavolul și turnul. Cavalerul de cupe, regina de monede și 8 de bâte. Să vedem. Dragul meu Capricorn, în relația de iubire îți dorești stabilitate. Punct și de la capăt. Stabilitate, fără discuții, îți dorești cumva sau intri într-o frecvență a tradiționalului, a strămoșilor tăi care te cheamă prin genă, prin ADN, să te așezi la casa ta, să ai familia ta, să ai casa ta, soția, soțul tău, etc. Deci te cheamă și te împinge energia aceasta a lunii noiembrie să te așezi, să te responsabilizezi. Vei simți în tine o nevoie puternică de manifestare, o atracție puternică către ceva tradițional, către structură. Vei avea niște discuții, vei face o ofertă stabilă sau vei primi o ofertă stabilă de la partenerul tău de viață, ceva de nerefuzat, aș putea să spun. Veți ajunge la niște, așa ziși, termeni și condiții care îi vor avantaja pe toți cei implicați. Și în acest mod, prin acești termeni și acești factori decizionali, voi veți ajunge la o conviețuire în modul în care vi se aplică vouă, absolut normal și evident. Mai văd aici că veți avea o dorință puternică de a începe, întotdeauna vreți să începeți și întotdeauna vreți să preluați așa cumva inițiativa, veți fi cumva concentrați către trai și către rânduiala tradițională, exact asta este ceea ce văd. Avem faetonul care vă împinge puternic, exact cum am spus, către a vă așeza. Ați obosit să mergeți așa din loc în loc și vă doriți un loc al vostru. Pentru unii dintre voi regretați cumva ceva ce are legătură cu neamul vostru, cu ceva strămoșesc. Aveți impresia că ați risipit ceva. Asul de spade spune că veți semna un nou contract, că veți agrea cu persoana iubită ceva de foarte bun augur, ceva care va duce la o conviețuire foarte bună împreună. Aveți experiență împreună, aveți lucruri din care să învățați împreună și aveți o istorie împreună. Voi deja vă știți, voi deja știți
cum și în ce fel să puneți problema. Amândoi deopotrivă. Unii dintre voi aflați în timp ce voi primiți această ofertă de la persoana dragă vouă, ce își doresc și ei își doresc progres. Și persoana la care voi vă gândiți își dorește un progres. 6 de spade spune că veți merge pe Wall of Fame, știți, pe strada învingătorilor, cum ar veni, veți merge pe calea vindecării, veți merge către armonie. Chiar dacă poate unii dintre voi veți avea așa acorduri tacite și înțelegeri de comun acord și poate pe alocuri unele cupluri duc lipsă de ceva pasiune, vă doriți mai mult decât pasiune un loc și o masă și un om alături de care să experimentați abundența. Cifra 6, cifra 8, cifra 11. Aici, pe planul financiar, iată, ați făcut cumva o tranzacție de care s-a ales cumva praful. Am repetat cumva. Ați făcut o tranzacție sau vreți să faceți o investiție care nu vă reușește. Sunteți condiționați de o închidere sau ați fost condiționați de o închidere anterioară. S-a produs aici o ruptură, unii dintre voi sunteți nevoiți să vă schimbați locul de muncă, iar alții dintre voi sunteți nevoiți urgent să vă achitați niște datorii. Diavolul este arhetipul vostru al Capricornului și aici veți avea parte de o închidere neașteptată, de un element de surpriză. Cavalerul de monede, care are legătură cu această ofertă. Veți primi o ofertă surpriză, dar care nu vă va mulțumi foarte mult, care pe termen lung va fi doar o ispită. Să aveți grijă la ce acte semnați, să aveți grijă la dorințele voastre, pentru că în dorința voastră de a vă simți împliniți pe planul financiar, s-ar putea să vă comportați ușor imatur sau naiv. Atenție aici, da? Că s-ar putea să fiți ispitiți. Și roata norocului, să nu vedeți de fapt pe termen lung ceea ce vă avantajează mai mult. Unii dintre voi trebuie să vă relocați efectiv, fizic, din casa în care probabil stați și acest lucru nu vă convine, sau cu serviciu, trebuie să faceți o schimbare, trebuie să închideți un tipar ușor toxic în care sunteți, o stare de comoditate și să porniți către o nouă aventură, să-i spunem, și către ceva palpabil și tangibil pentru a vă putea susține. Iar pe plan emoțional sau la nivel de sănătate avem regele de cupe, regina de monede și 8 de bâte. Aveți discuții cu persoana iubită, același lucru se leagă aici. S-ar putea să aveți o revelație și să vă dați seama că iubiți pe cineva mai mult decât credeați și să vă dați seama că respectiva persoană vă va răspunde fix cumva sub o formă sau alta cum ați fost voi până în momentul revelației voastre. Unii dintre voi veți avea tot felul de mesaje și interacțiuni, veți simți nevoia să ieșiți, să vă plimbați în natură, să faceți drumuri lungi, drumuri scurte. Unii dintre voi veți călători. Veți călători în străinătate, văd ceva interacțiune aici cu Marea Britanie. Evident, sunt conștientă că sunt oameni care mă urmăresc, dar văd ceva puternic legat de o inițială C și W, poate fi și Washington, Statele Unite. Vreți să faceți un pas sau voi vreți un trai stabil, iar persoana cu care sunteți voi vrea să își schimbe domiciliul, țara, locul, orașul, etc. La nivel de sănătate, gambele.
Atenție la gambe. Atenție la gât, genunchi. Iar aveți roata norocului. Închideți, da, sunteți la început și la un sfârșit și la un început aici de tipar de ceva. Cred că v-ați săturat cumva de ce trăiți acum și vă doriți o viață nouă complet. Dar această viață nouă complet înseamnă resetare majoră. Ia uitați, la baza pachetului îmi stă nebunul. Vreți să faceți o schimbare radicală în viața voastră. Completă, totală. Văd niște acte, văd o viză posibil. Și steaua. Da. Vreți să faceți o schimbare majoră în viața voastră. Să spuneți stop și de la capăt. O dorință, o speranță. Aveți speranța de bine aici și aveți toate șansele să manifestați abundența. Și în iubire, și în plan material. Aici, cu planul ăsta material, cu banii, e mai... Regina de cupe spune că puteți avea parte de iubire, însă trebuie să fiți și voi iubitori. Iar regele de monede, iată, da, aveți o înțelegere cu cineva, vă iubiți pe cineva din trecutul vostru, cred că sunteți în relație cu cineva, dar iubiți pe cineva din trecutul vostru. V-a rămas gândul undeva, la ceva care a fost, la ceva anterior. Veți putea clarifica cu asul de spade aici absolut tot ce vă doriți și puteți lua decizia potrivită să porniți pe drumul vostru, pe ce vă îndeamnă sufletul. Atenție că la voi rațiunea este mai aprigă așa și să balansați bine opțiunile, da? Ca să fie bine. O carte oracol. Virtute. Este o lună în care prin virtute, prin cinste, prin onoare, prin a onora, a-mi onora relația, a-mi onora serviciul, a-mi onora corpul, sănătatea și sufletul, veți realiza foarte multe lucruri, ajungeți la abundență aici. Ajungeți să vă simțiți bine, adică așa cum aveți voi nevoie. Relații karmice. V-am spus că e ceva legătură cu ceva strămoșesc aici. Este nevoie să dați drumul la ceva din trecutul vostru și să vă acceptați pe toate planurile, cu bune și cu rele, voi pe voi înșivă. Pentru că atunci când voi pe voi înșivă vă acceptați, faceți pace cu deciziile luate, cu acțiunile, cu gândurile voastre, cuvintele voastre și așa mai departe, se rezolvă de la sine și tot ce există în planul fizic. Și talismanele pentru voi. La relație avem o pisică blândă și inițiala K. K sau C sau ok. Să vă ascultați intuiția, căci este ok. Uite, mai am unul. Asta este o albinuță. Merge, intuiția voastră funcționează. O puteți asculta fără probleme. Fără probleme. Veți fi ok pe drumul pe care ați pornit sau îl veți alege acum. Poate însemna și karma aici. Karma, da? La partea materială avem Scorpion, adică aveți această posibilitate acum să vă deslegați pe acest sezon intens de relațiile karmice, să le conștientizați și să vă eliberați din cercul energetic în care sunteți. Cifra 7, o realizare foarte mare spirituală. Veți realiza și că tiparul vostru financiar are legătură cu neamul, că modul în care voi puneți preț pe voi are legătură cu neamul, traumele voastre au legătură cu neamul și așa mai departe.
Iar aici spune că mi se îndeplinesc dorințele. Deci, după ce voi faceți conștientizările acestea puternice, vi se îndeplinesc dorințele. Cifra 13 este de foarte bun augur pentru voi. Iar la partea de sănătate avem un ceas, un căluț, adică acțiune, este timpul să acționăm documentat. Este timpul să vă faceți temele, este timpul să fiți responsabili pentru tot ceea ce lăsați în urmă. Cam despre asta a fost vorba, dragii mei Capricorni, pentru voi. Văd că pe voi vă cheamă sufletul către această zonă de virtute, către această nouă frecvență din viața voastră, către un nou drum stabil, către stabilitate, după niște evenimente produse aici din univers, de unde vreți voi, pe care nu le-ați putut gestiona, pentru a ajunge la împlinirea voastră, atât emoțională, cât și financiară și mentală, de ce nu. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți un noiembrie minunat, să fiți bine și în armonie cu sufletul vostru. Pa, pa!